Bun găsit tuturor! Sunt Cristina. Bine v-am găsit la o discuție despre relația părinte-copil-adult. Cum v-ați simțit când v-ați dat seama prima dată că sunteți într-o nouă relație? Cum ați simțit transformarea? Rolul de părinte nu prea vine cu instrucțiuni și cu reguli clare. Și nimeni nu ne învață când menirea noastră, firească de altfel de a proteja în permanență, ar trebui să lase loc independenței. Și totuși, când se produce schimbarea? De ce mulți nu o sesizăm? De ce mulți rămânem într-o relație de dependență? Nimic nu ne poate lua bucuria primei întâlniri cu copilul nostru, când aveam sentimentul că va schimba lumea. Este valabil la primul copil, la al doilea, la al treilea și tot așa, până când ne mai relaxăm. Și fără să ne dăm seama prea bine, trecem de la copilărie la furia adolescenței, din care să recunoaștem, mulți părinți ieșim cam șifonați. Dar dacă ne-ar învăța cineva să vedem dincolo de furie, să vedem începutul schimbării, furia adolescenței ar putea să fie o etapă pozitivă din viața unei persoane. Oricum suntem obosiți când realizăm că avem în față o altă persoană. Este tot copilul nostru, dar mai mare. Care ba ne place, ba nu ne place, ba îl știm, ba nu îl știm. Și acum îmi întreb băieții ce au făcut cu copiii mei, nu de alta, dar că-mi vreau înapoi. Însă trebuie să acceptăm că nu doar copiii sunt dependenți de părinți. Noi, părinții, suntem dependenți de copiii noștri, de ființa lor, de nevoile lor, de interesele lor, de toanele lor. Nu degeaba se vorbește de interesul superior al copilului. Da, pentru evoluția lor, pentru sănătatea lor psihică, la un moment dat va trebui să-i lăsăm să fie independenți. Va trebui să-i lăsăm să aleagă o cale, să urmeze un drum, fie că sunt pregătiți, fie că nu. Trebuie însă să ne acceptăm propria noastră independență. Să ne bucurăm noi de libertatea noastră de mișcare, de libertatea de gândire, de libertatea de relaționare. Să fim exemple pentru copiii noștri. Este posibil ca acest proces de tranziție să fie dificil pentru unii dintre părinți, să se simtă abandonați, inutili, neapreciați. Și de multe ori un părinte poate chiar să mențină dependența prin a cere copilului să-și abandoneze propria cale. De ce ai face acest lucru? De ce ai crea frustrări și tristeți inutile copilului tău? N-ar fi mai simplă o relație de petrecerea timpului liber, bazată pe prietenie? Pentru că da, poți fi prieten cu copilul tău adult. O relație de prietenie ajută toate părțile și este posibilă și de dorit. Pentru că atunci când copilul era în responsabilitatea părintelui, nu prea exista o relație de prietenie. Părintele ar trebui să fie adultul responsabil. Dar acum suntem doi adulți. Prietenia ar trebui să fie la baza relației. De ce să te simți inutil? Doar pentru că el are viața lui. Este important procesul de adaptare. Fiecare trăiește acest proces în propriul ritm. Nu este nimic greșit. Important este ca acest proces să fie conștientizat, să fie acceptat, să fie îmbrățișat. De ce să nu ne bucurăm în primul rând pe noi? Bunăstarea noastră sufletească, bucuria reușitei, se transmite copiilor. Știm cu toții, energie pozitivă atrage energie pozitivă, armonie naște armonie. De ce să nu acceptăm adultul care este în fața noastră? Și dacă nu ne place ce vedem, putem alege să ne placă.
Acum foarte mulți ani în urmă am ales să nu mă supăr niciodată pe copiii mei. Certuri, discuții în contradictoriu, neînțelegeri, viziuni diferite. Acestea au existat, există și în prezent. Dar am ales să nu mă supăr niciodată. Acea supărare care doare, care amărăște sufletul, care lasă răni. Acum când sunt adulți, alegerea a venit de la sine. Am ales să-mi placă adulții care au devenit. Chiar și atunci când aș mai schimba câte ceva pe aici pe acolo. Vrem să ne simțim utili? Ar trebui să lăsăm copiii, adulți, să devină confortabili cu viața lor, să-i ascultăm și să le dăm sfaturi când le cer. Uneori le cer verbal, alteori din atitudine. Important este să nu ne supărăm dacă nu le urmează. S-ar putea să vedem că l-au adaptat, l-au personalizat. Da, uneori l-au și răstălmăcit, se mai întâmplă. Dar data viitoare va veni să vorbească tot cu tine. Pentru că indiferent de ce se întâmplă, ar trebui să știe că are un loc lângă tine atunci când are nevoie. Dar dacă tu te agăți de el cu sfaturi, cu reguli ce trebuie respectate, pentru că tu știi mai bine, ai experiență de viață, în realitate îi arăți că nu le respecti. Și dacă tu parte din el nu îl respecti, el de ce s-ar respecta? Ce rămâne? Doar dependență. De tine, de altcineva, de altceva. Vrei să te simți util? Ai putea să te întorci către copilul tău. Când tu nu știi drumul, când ai îndoieli. Prietenia trebuie să fie reciprocă. Viziunea proaspătă despre viață s-ar putea să ne surprindă. Plăcut. Și ajutorul să vină cu inima deschisă, nu din obligație, să vină din iubire, să vină din respect, să vină din dependența câștigată. Și nu în ultimul rând, din experiența de viață, la care și tu, parțial, ai contribuit. Vă aștept și data viitoare la o discuție despre relația părinte-copil adult. O zi bună tuturor!